prietenia dintre pisică și câine. A fost odată o familie săracă, dar care avea un inel magic ce îndeplinea orice dorință vroiai atunci când era purtat pe deget. Dar nici bărbatul casei, nici soția lui nu știau de puterea acestui inel. Așa că într-o zi, când nu mai aveau nimic de mâncare în casă, s-au hotărât să vândă inelul rămas moștenire de familie din moși strămoși. Dacă ei nu-i cunoșteau puterea, erau în schimb două suflete pe lângă casă care i-o cunoșteau. Pisica și câinele familiei. Aceștia cunoșteau toate secretele și cotloanele casei. Când auziră ce hotărâră stăpânii și când văzură că inelul e vândut, se hotărâră să-l recupereze. Câinele luă urma cumpărătorilor și așa putură să pornească în urmărirea acestora. Ajunseră la un lac. Aici câinele luă pisica în spate și o trecu pe celălalt mal. Dar odată ajunsă dincolo, pisica se cățără pe acoperișuri și reuși să ajungă la casa unde se afla inelul mult mai repede decât câinele, care era nevoit să ocolească clădiri și oameni în drumul său. Între timp, pisica ajunse, se strecură pe fereastră, își făcă inelul și o porni repede spre casă, având grijă să ocolească lacul. Pe câine nu-l mai așteptă. Ajuns acasă, le povesti stăpânilor despre puterea inelului și cum ea singură îl aduse înapoi. Aceștia o apreciară mult mai mult decât înainte, iar pe câinele a ajuns mult mai târziu decât lingușitoarea de pisică îl alungară. De atunci câinele o hăituiește pe pisică de câte ori o zărește, căci nu îi poate ierta trădarea.